nu l-au pus să mai înscrie. În rest, sunt niște artiști ale jocului de handbal, campioane României, care, spuneam, fac un meci de nota 10 în etapa 10-a, spre bucuria celor 5.000 de fani și a sutelor de mii de telespectatori care le văd acum la televizor. Cu adevărat meciul de 10 făcut de Rapid. S-au pierdut cu firea de tot muntenegrencele și dau mingea în reclame. Vă dați seama ce va fi după partidă, când acești suporteri uluitori își vor saluta favoritele și acestea și ele vor dansa și își vor aplauda spectatorii care cu adevărat au fost iarăși omul în plus. Rapid, spuneam, mereu joacă cu 8 contra 7 în polivalent în Liga Campionilor. Suporterii au jucat pe toate posturile, Costi. Corșoș, 1 minut și jumătate, Perianu, Polman, Perianu, Hernandez, Polman, Grozav, peste poartă. Își doresc cu siguranță golul 40 și jucătoarele și suporterii. Mai are timp Rapidul să marcheze de 2 ori. Raicevici, Pleticoșici, Raicevici, lentă la această fază. Angajat pivotul, gol marcat de Godeci. Intrăm în ultimul minut al meciului, sărbătoare în polivalentă. Rapidul câștigă al 7-lea meci din Liga Campionilor. Grozav pentru Hernandez, Polman, Anor din nou pe teren în locul Perianu. Grozav pasă pentru Corșoș cu efectul Maricel, intră mingea în poartă. Din nou 10 goluri pentru Rapid față de Budușnost, mai sunt 25 de secunde. Dacă s-ar da un punct în plus, cum se întâmplă la rugby, de exemplu, când marchezi mai multe eseuri, ar conta, să spunem, această diferență. Așa este doar pentru spectacol. După această partidă pe DigiSport 1 urmează știri cu reacții de aici din polivalentă. Scoate Ciucă mingea, încă 5 secunde pentru golul 40. Polman, Hernandez! Se termină timpul, ratase oricum Grozav, dar ce mai contează?